S-a rezolvat încă o verigă din misterul construcției piramidelor. Istoricii ne spun cum s-au construit în principiu piramidele, deși detaliile le lipsesc și lor. Nu au fost extraterestri, ci multe mii de muncitori care lucrau pentru o piramidă zeci de ani. Foloseau probabil rampe și alte mecanisme inginerești ale vremilor pentru a așeza blocurile de piatră aduse adeseori din apropiere, pe rând, unele peste celelalte. Dar atunci când nu se găseau în apropiere, cum ajungeau materiale de construcție acolo de la distanțe mai mari? Recent, arheologii americani au găsit răspunsul, folosind un braț maritim al fluviului Nil, necunoscut până acum. Priviți aici harta. În dreapta este Nilul. Linia albastră punctată din stânga este locul prin care acum 5000 de ani trecea un braț al Nilului. Remarcați cum aceasta trecea pe lângă locurile unde s-au construit cele mai mari piramide. Ei bine, pe el erau transportate materiale de construcție, muncitori și alte lucruri necesare construcției piramidelor. Brațul a secat de atunci, iar urmele lui sunt ascunse în terenurile agricole de astăzi. Arheologii le-au găsit folosind săpături specifice și măsurători în satelit. Se poate ca de-a lungul acestui braț de apă asecat să existe și alte construcții ascunse în pământ. Desigur, pot să scrie istorici și cărți întregi și arheologii moderni să găsească orice. Asta nu va opri niciun conspiraționist să pretindă că piramidele au fost construite de extraterestri. Ce vedem aici este o ploaie solară. În partea de jos este suprafața Soarelui. În partea de sus este atmosfera Soarelui, denumită și corona sau coroană în termeni populari. Doar că atmosfera Soarelui, care se întinde pe milioane de kilometri, este făcută din plasmă. În cazul de față, un gaz puternic ionizat. Asta se vede foarte bine în pozele cu eclipse de soare. Plasma, din care e făcută atmosfera Soarelui, ascunde un mister. Temperatura este de milioane de grade Celsius, deși suprafața Soarelui are doar 6000 de grade Celsius. Cum se poate? În mod normal, când ne îndepărtăm de foc, temperatura scade. Iată misterul nerezolvat. În imagine, vedem cum plasma din atmosferă se răcește și cade apoi către suprafața Soarelui, în linii luminoase, despre care se crede că urmează liniile de câmp magnetic. Mai vedem pe suprafața Soarelui tot felul de structuri ce fac parte din cromosferă, care este partea de jos a atmosferei Soarelui, de doar câteva mii de kilometri înălțime. Cromosfera este interfața dintre Soarele ce bolborosește și atmosfera lui. Aici se inițiază erupțiile solare. Un lucru e cert, dacă privim această ploaie de pe Soare, nu ne va răcori. Ai văzut inundațiile recente din Dubai, cele mai mari de aproape un secol într-o țară lângă un deșert? A plouat într-o zi mai mult decât într-un singur an. Cine a fost de vină? Unii zic că de vină a fost însămânțarea norilor. Știți voi, știința care face rău. Dar e așa, însămânțarea norilor este o tehnică prin care se induc ploi artificiale. Constă în împrăștierea unor centre de nucleație în nori, în particular iodură de argint, pentru a condensa vaporii de apă și a-i transforma în picături de apă. Eu am făcut un video despre asta pe YouTube. Două lucruri sunt bine de spus. Primul este că prin această metodă nu se poate produce ploaie din nimic. Dacă nu există nori deasupra, nu ai ce să însămânțezi și deci nu poți produce ploaie artificială. Al doilea este că meteorologii studiază norii înainte de a-i însămânța. Dacă sunt prea mulți, atunci nu se însămânțează, pentru că nu prea are sens. Va ploua probabil de la sine. Iar deasupra Dubaiului, creșterea neobișnuită a densității de nori se pare că a fost prezisă cu o săptămână înainte, pe baza modelelor meteorologice. În practică, asta s-a și întâmplat. Odată adunați norii împreună, a început să plouă puternic. Concluzia: inundațiile au apărut în mod natural, însămânțarea norilor nu este cauza. Dar de ce așa de mulți nori? Încălzire climatică? Asta este o întrebare deschisă. Trăim într-o lume a internetului, dar internetul pe care îl vedem noi astăzi este văzut diferit de alți locuitori ai acestei planete. Când vreau să călătoresc virtual și sunt curios cum arată lumea văzută în acele țări, folosesc un VPN. Surfshark este un VPN ce îți oferă acces la întreaga bază de date a filmelor de pe Netflix și subscripții mai ieftine la unele dintre platforme, YouTube Premium, HBO și așa mai departe. Surfshark îți ascunde adresa IP și îți asigură astfel intimitatea ta virtuală la navigarea pe internet. Poți căuta bilete de avion și camere de hotel la prețuri mai mici. Aceasta cu un design minimalist și user-friendly al aplicației. Iar în plus, cu serviciul Surfshark Alert,
poți monitoriza datele tale, verifica posibilele breșe, primi alerte și beneficia de protecție în timp real. Asigură-ți confidențialitatea cu Surfshark. Intră pe linkul meu din descriere și introduc codul promoțional presură. Astfel vei obține 4 luni gratuite. Știai că Jupiter este de 2 ori mai mare decât toate celelalte planete din sistemul solar combinate? O zi pe Jupiter durează mai puțin de 10 ore terestre. Jupiter nu are o suprafață stâncoasă. Dacă ai arunca un obiect din vârfurile norilor, acesta nu ar ateriza niciodată pe suprafața sa. Forța gravitațională lui Jupiter este atât de puternică încât afectează traiectoriile cometelor și ale asteroizilor. Planeta este faimoasă pentru Marele Punct Roșu, o furtună gigantică mai mare decât Pământul, care are cel puțin 300 de ani vechime. Jupiter are aproape 100 de sateliți naturali și un sistem de inele, descoperit de sonda Voyager. Pe Jupiter nu există anotimpuri. Planeta nu se înclină suficient de mult pe axa sa pentru a produce diferențe de temperatură în timpul anului. Tu ce ai vrea să vizitezi dacă ai merge la Jupiter? Știai că cel mai mare deșert din lume conține cea mai mare parte a apei dulci de pe planetă? Antarctica este considerată un deșert deoarece practic nu are precipitații. Dar că muntele Fuji de lângă Tokyo a erupt ultima dată în 1707, cu tremurile și tsunamiul care a urmat au ucis 30.000 de persoane, iar câmpurile de orez au rămas sterile timp de 100 de ani. Un tsunami este un val masiv care se revarsă peste uscat și distruge totul în calea sa. Poate avea 30 de metri înălțime când lovește țărmul. Știai că fosile marine sunt adesea găsite pe vârfurile înalte ale munților? De ce? Pentru că multe vârfuri de munte au fost odată fundul mărilor, iar apoi împinse în sus de mișcările maselor de pământ. De exemplu, eu am văzut fosile de coral marin pe vârful Buila din județul Vâlcea. Tu ai văzut așa ceva? Suntem peste 5 miliarde de ani, iar Pământul are nevoie de tine. Încet, încet, Soarele se transformă într-o gigantă roșie. De ce? Pentru că își epuizează combustibilul de hidrogen, provocând colapsarea nucleului său sub presiunea gravitației. Asta determină fuziunea heliului, creșterea temperaturii și expansiunea Soarelui. Acum Soarele este așa de masiv că va înghite Pământul. Tu ai fost ales conducătorul omenirii. Ce poți face pentru a salva omenirea? Unii spun să muți Pământul de pe orbită, cu ajutorul unor rachete, doar că nu ai suficiente rachete și combustibil. Alții te sfătuiesc să muți umanitatea pe Pluto, care, fiind departe, nu suferă de căldura Soarelui, doar că Pluto e o planetă mică și oamenii s-ar înghesui iar în orașe aglomerate. Omenirea se bazează pe tine. Ce sfat i-ai da? Sonda Odysseus a aselenizat la polul sud al lunii. De ce e special? Pentru că este prima sondă a unei companii private care reușește acest lucru. Ori, în anii ce vin, NASA se va baza tot mai mult pe companii private pentru proiectul său spațial. Aselenizarea nu a fost fără probleme. Sistemul principal de navigație a eșuat la aselenizare. Din fericire, sonda a primit în ultimul moment un software adițional de la NASA, care a fost folosit în schimb. Interesant este că o mare parte din motorul rachetei, construit din oțel, este făcută la o imprimantă 3D. Tu ce motor ai face dacă ai avea o astfel de imprimantă 3D? Vă mulțumesc că ați urmărit videoul până la capăt și le mulțumesc celor de la Surfshark pentru sponsorizare. Nu uitați de linkul meu din descriere. Astfel, vă asigurați confidențialitatea cu Surfshark și obțineți 4 luni gratuite. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, vă doresc numai de bine, la revedere!